Universul filmic al lui Emir Kusturița este populat de o galerie complexă din punct de vedere cultural al personajelor, care deseori sunt defavorizate, bizare ori marginalizate. Provin din diverse etnii, religii și naționalități și de o multitudine de animale care invadează acțiunea. Astăzi vorbim despre Time of the Gypsies, un film excepțional al lui Kusturița, care mie mi-a plăcut grozav. După succesul obținut cu filmul Tata în călătorie de afaceri, 1985, care a câștigat premiul Palme d'Or la Festivalul Internațional de Film de la Cannes, cineastul iugoslav a dorit să facă un film despre duhobori, membrii unei secte creștine rusești de orientare panteistă, apărută în Ucraina în secolul al XVIII-lea, care emigraseră în Canada la sfârșitul secolului al XIX-lea. S-a răzgândit brusc însă după ce a citit un articol de ziar din decembrie 1985 despre vânzarea copiilor de țigani din Iugoslavia către rețelele infracționale din Europa de Vest, cu scopul de a fi folosiți în diverse activități ilegale. Kusturița a fost inspirat de asemenea și de o fotografie de ziar a unui țigan iugoslav care se întorcea în Franța. Țiganul din fotografie era îmbrăcat cu o cămașă în carouri, purta o pălărie cu poruri largi precum cowboyii și conducea o mașină franțuzească marca Peugeot, pe acoperișul căreia așezase o masă foarte veche și câteva scaune moderne. Fascinația cineastului pentru cultura romilor își are originea atât din tinerețea sa petrecută în Bosnia și Herțegovina, cât și din asocierea lor cu păgânismul oriental în ficțiunea apuseană. Romii, care au început să migreze în Europa încă din secolul al X-lea, erau considerați un popor misterios, cu un mod de viață unic, fiind din acest motiv atât de admirați cât și denigrați. Prin intermediul lor, cineastul iugoslav a încercat să ofere una dintre cele mai percutante imagini ale păgânismului oriental. Kusturița a mai lansat un alt film în 1998 pe tema romilor, Black Cat, White Cat. La fel ca în Time of the Gypsies, acesta este filmat aproape în întregime în limba romanii, prezintă o distribuție de actori romi, în mare parte neprofesioniști. Time of the Gypsies este titlul internațional comercial. Titlul original în sârbește este Casa pentru spânzurătoare. Kusturița s-a gândit să realizeze un film despre viața romilor și l-a contactat pe scenaristul Gordan Mihic pentru a scrie împreună un scenariu care a avut ca punct de plecare, potrivit unor istorici, cunoscutul film Am întâlnit țigani fericiți, al lui Alexander Petrovic. Povestea traficului de copii era însă destul de trivială, așa că cei doi scenariști au căutat să o îmbogățească, folosindu-l pe post de consultant pe scriitorul și omul politic sârb de etnie romă Rașko Duric. În plus, pe parcursul a 2 luni, cineastul a vizitat timp de mai multe ori comunitatea de romi din Skopje, unde a devenit prieten cu cei de acolo, a ascultat poveștile lor și a jucat fotbal cu ei. Un băiat care trăia împreună cu bunica sa i-a povestit cineastului că a călătorit de câteva ori fără pașaport prin nordul Italiei, vagabondând dintr-un loc în altul pentru a face rost de bani. Aceste informații, culese din mijlocul romilor, au contribuit la îmbogățirea scenariului, care a cunoscut mai multe versiuni. Cei doi scenariști au hotărât ca fundalul istoric al poveștii să fie exprimat prin visele și imaginația personajelor, amestecând astfel realismul crud al vieții romilor cu realismul magic tipic unor scriitori sud-americani precum Gabriel Garcia Marquez, Mario Vargas sau Julio Cortázar. Structura narrativă a filmului a dobândit astfel o formă experimentală și mai poetică. Scenariul a fost tradus apoi în limba romanii pentru ca actorii țigani să poată învăța mai ușor dialogurile, dar cei doi scenariști au luat în calcul posibilitatea realizării unor improvizații ca urmare a temperamentului spontan al țiganilor. Îi cer unui țigan să spună o singură replică și el vine cu 100. Țiganii au o imaginație atât de bogată, ei pot concepe 100 de povești în timp ce vorbesc cu tine. Nu există reguli în povestirea lor și asta e ceea ce este frumos, afirma ulterior Emir Kusturița.
Filmul prezintă odiseea adolescentului orfan Perhan, fiul unei țigăni și al unui militar sloven. El este nevoit să părăsească Mahalaua de la marginea orașului Skopje, unde trăia, pentru a o însoți pe sora sa bolnavă, Danira, la un spital dintr-o altă parte a țării, unde aceasta urma să fie operată cu ajutorul lui Ahmed, cel mai bogat om din Mahala. Cei doi frați se despart, iar Perhan îl urmează pe Ahmed în Italia pentru a strânge bani cu care să plătească tratamentul medical al Danirei și să se poată căsători cu Azra, iubita sa. Tânărul Perhan își pierde inocența copilăriei și începe să devină un răufăcător. Dându-și seama că a fost înșelat de Ahmed, Perhan încearcă să-și găsească sora, astfel încât să se poată întoarce împreună acasă. Expozițiunea filmului ne introduce pe un tărâm îndrăzneț, carnavalesc al țiganilor de la marginea orașului Skopje. Îl întâlnim pe tânărul Perhan, în jurul căruia se va construi acțiunea, un tânăr țigan cu inimă bună. Trăiește împreună cu bunica sa, Hatița, cu unchiul său Merțan și cu sora sa mai mică Danira, într-o casă șubrădă din materiale prefabricate. Perhan este preferatul bunicii. O ajută pe aceasta să ardă piatra de calcar într-un cuptor pentru a obține var și are grijă de Danira, care este bolnavă de osteomelită. Bunica Hatița are puteri supranaturale putând vindeca anumite boli, iar Perhan a moștenit de la ea unele abilități telekinetice. Îndrăgostit de o fată pe nume Azra, Perhan intenționează să se căsătorească cu ea, însă mama ei refuză să-și dea consimțământul, deoarece Perhan este prea sărac. Cei doi tineri se apropie în timpul sărbării Ederlezi de pe malul râului și promit să-și fie credincioși unul altuia. Câteva lucruri interesante care mi-au captat atenția în această parte a filmului au fost modul în care își negociază credința în Dumnezeu Merțan la jocurile de noroc, bucuria cu care primește Perhan un curcan în dar de la bunica lui, pasăre cu care băiatul va dezvolta rapid o relație specială, povestea varului pe care Perhan i-o dezvăluie Azrei ca pe o povață prețioasă și care trimite cu gândul la sentimentul de iubire dintre doi oameni, și ritualul de pe râu care, pentru protagonist, apare în vis sub forma unei bucurii, împliniri. Însă lângă râu o vedem pe bunica Hatița, care privește momentul și plânge. Chipul ei are să prevestească multă tristețe. Punctul culminant al filmului este reprezentat de momentul răzbunării lui Perhan. După ce își îmbarcă sora și copilul în trenul care mergea spre Iugoslavia, protagonistul pătrunde la nunta lui Ahmed. Perhan îl ucide acolo pe Ahmed cu o furculiță pe care o înfinge în gât, folosindu-și puterile telekinetice, apoi îi înjunghie mortal pe frații acestuia. Dar este împușcat de noua soție a lui Ahmed și moare în trenul care îl aducea în țară. Deznodământul aduce doliu în rândul familiei lui Perhan. Tânărul, care a suferit o transformare majoră într-un timp atât de scurt, acum nu mai este. În timpul priveghiului, bunica Hatița îi servește cu băutură pe toți participanții, iar micul Perhan iese afară, privește pe geam, apoi pătrunde în casă pe fereastră și fură monedele de aur puse pe ochii tatălui său. Merțan îl urmărește, fugind prin ploaie și este pe punctul să-l prindă, dar se răzgândește brusc și alargă la biserica din apropiere, unde se roagă să aibă noroc la jocul de cărți. Această ultimă scenă în care Merțan își negociază iarăși credința, într-un mod copilăresc, trist și amuzant în același timp, mi-amintește de începutul filmului. Acest lucru mă determină să mă gândesc la ciclicitatea vieții. Urmărind maturizarea tânărului Perhan, filmul prezintă mai multe tradiții ale romilor cu privire la nunți și înmormântări, precum și festivitățile organizate cu ocazia unor sărbători specifice acestei etnii. Kusturița a obținut premiul pentru cel mai bun regizor la Festivalul Internațional de Film de la Cannes în 1989. Iar interpretul rolului principal, Davor Dujmovic, a fost nominalizat de Academia Europeană de Film la premiul Felix pentru cel mai bun actor european în 1989.
Vremea țiganilor a fost propunerea Iugoslaviei la premiul Oscar pentru cel mai bun film străin al anului 1989, dar nu a fost nominalizat. Realizarea unui film de o asemenea amploare era dificilă și, după cum a spus în repetate rânduri Kusturița, nu ar fi fost posibilă fără sprijin financiar din partea unei companii americane. Succesul filmului său anterior, la Cannes, a contribuit însă la creșterea reputației cineastului și a permis să obțină colaborarea unor studiouri străine la realizarea unei coproducții. Astfel, regizorul cehoslovac Miloš Forman, stabilit în America, a prezentat a patra versiune a scenariului lui David Putman, care lucra atunci ca producător al companiei Columbia Pictures, iar Putman a decis să finanțeze filmul. Ca urmare a cofinanțării externe, bugetul realizării filmului a fost relativ ridicat, permițându-i lui Kusturița să lucreze fără a mai fi presat să se încadreze în termene strânse. Spațiul îngust în care s-a filmat la Skopje a impus reconstruirea în întregime a unor clădiri pentru ca aparatele să poată încăpea acolo. Echipa de filmare a locuit în acea perioadă în ghetoul țigănesc din Skopje, care avea o populație de 50.000 de locuitori și conținea una dintre cele mai mari concentrații de țigani din lume. Pentru a se împrieteni cu localnicii și a-i ajuta să se exprime mai ușor în fața camerelor de filmat. Secvența sărbătorii Ederleis a fost filmată pe malurile râurilor Tresca și Vardar, în apropierea comunei suburbane Saraș. Varianta brută a filmului avea o durată de 270 de minute, pentru ca în final durata filmului să fie redusă la 142 de minute. Materialul brut a fost folosit ulterior într-un mini-serial de televiziune realizat fără participarea creativă a lui Kusturița. Potrivit afirmațiilor lui Kusturița, stilul cinematografic al acestui film este un amestec între stilul lui John Ford și cel al lui Luis Buñuel, cineastul urmărind să scoată în evidență capacitatea țiganilor de a trăi, iubi și visa în mediul social mizer în care sunt nevoiți adesea să viețuiască. Prima lor preocupare este întotdeauna să fie fericiți, nu cum să aibă ceva. Ceea ce a fost cel mai important pentru mine a fost să nu-i judec, ci să încerc să-i înțeleg, a mărturisit regizorul. Compoziția filmului este liniară, cronologică. Întâmplările sunt povestite în succesiunea lor firească și parcurge cele 5 momente ale subiectului. Stilul narrativ al cineastului este unul hibrid, influențat de realismul magic, tipic scriitorilor sud-americani. Secvențele realității de zi cu zi sunt combinate cu secvențe onirice, sugerând o relație fluidă între vis și realitate, și sunt introduse uneori elemente cu un puternic caracter simbolic. Fantezia lui Kusturița iese în evidență atât în prezentarea visurilor colorate ale personajelor. Spre exemplu, Perhan visează că bunica sa se află în fața domului din Milano, cât și în aparițiile fantomatice, apariția mamei moarte care veghează asupra Danirei sau cea a curcanului mort, pe care îl vede pe cer Perhan în ultimele clipe ale vieții sale, sau a zborului, spiritul mamei moarte și levitația Azrei, care combină nașterea și moartea. Sărbarea păgână a venirii primăverii, Ederleis, un omagiu cinematografic adus lui Tarkovski, este una dintre cele mai spectaculoase secvențe onirice prin combinarea imaginilor ritualice ale focului și apei cu muzica tânguitoare a lui Goran Bregovic. Time of the Gypsies este impregnat, la fel ca toate filmele lui Kusturița, de o atmosferă carnavalescă. Personajele cântă, dansează, mănâncă, beau, fac dragoste și se bat, fără a respecta vreo măsură. Țiganii din acest film duc o viață mizeră și grea, dar sunt vorbăreți și gălăgioși, la fel ca italienii tipici.
Custurița alternează o uimire nedisimulată imaginile mohorâte ce prezintă sărăcia și mizeria comunității romilor, cu imagini pitorești ale celebrării momentelor principale ale vieții omului, precum nunta și înmormântarea. Intenția cineastului era să creeze un contrast între starea materială precară a romilor și comportamentul lor extravagant, oferind o imagine complexă a comunității în care romii sunt văzuți atât ca victime cât și ca răufăcători. Spre deosebire de Alexander Petrovic, care manifestase o atitudine critică față de modul de viață al romilor în filmul Am întâlnit țigani fericiți, Custurița îi privește cu simpatie pe romi, scoțând în evidență pofta lor de viață și dorința lor de libertate. Atmosfera exuberantă, festivistă a filmului și prezența unor scene suprarealiste sunt inspirate, de asemenea, din filmele lui Fellini. Chiar și scena de început a filmului, în care un nebun se adresează direct publicului, este tot feliniană. În Amarcord, filmul din 1973, regăsim această asemănare. De altfel, cineastul iugoslav a fost numit adesea Fellini al Balcanilor. Odată cu vremea țiganilor, Custurița a început să-și formeze un limbaj cinematografic propriu, bazat, printre altele, pe experimentarea realismului magic, pe reconstituirea unor scene celebre de film și pe folosirea, într-o măsură tot mai mare, a muzicii și actorilor amatori. Comunitatea romilor este în viziunea lui Custurița un spațiu arhaic, în care întâmplările magice sunt încorporate în viața de zi cu zi a localnicilor. Braciul comunității este bunica Hatița, deținătoarea unor puteri supranaturale, care poate vindeca anumite boli. Puterile sunt transmise pe cale ereditară, iar nepotul Perhan a moștenit abilități telekinetice și are în plus darul de a comunica cu animalele. Ideea comunității ca spațiu arhaic este evocată, de asemenea, din unele povești păgâne precreștine, precum cea referitoare la crearea lumii, pe care o începe bunica și o încheie Perhan. Cercetătorii operei cinematografice a lui Custurița au identificat în acest film bogate influențe ale unor cineaști occidentali sau răsăriteni, precum Ford Coppola, Charlie Chaplin, John Ford, Orson Welles, Bruce Lee, Federico Fellini, Luis Buñuel, Andrei Tarkovski, Alexander Petrovic și alții. Deși recunoaște că Emir Kusturița îi omagiază în filmul său pe unii maestri ai cinematografiei, cercetătorul Andrew Horton, profesor de film la Universitatea din Oklahoma, susține că el, Kusturița, arată de asemenea în mod clar că dorește să fie autentificat și inclus în compania lor, în familia cinematografiei naționale și mondiale. Filmul a fost interpretat aproape în întregime în limba romani. Muzica a fost compusă de Goran Bregovic, fiind un amestec unic de pop-rock occidental și melodii tradiționale țigănești din regiunea Balcanilor, precum Ederlezi. Melodia Ederlezi, care se aude pe fundal atunci când Perhan și Azra fac dragoste, a devenit un imn neoficial al romilor, la fel ca Gelem Gelem din filmul Am întâlnit țigani fericiți. Emir este o persoană care înțelege relația dintre sunet și imagine, așa că folosește o gamă largă de muzică țigănească pentru a dinamiza povestea și a crea starea de spirit pentru o realitate necunoscută într-o poveste bogată tradițional. Țiganii sunt conectați la multe stereotipuri care nu sunt întotdeauna veridice, iar acest film le demistifică pe unele dintre ele. Muzica tradițională este, de asemenea, responsabilă pentru ritmul frenetic al filmului. Directorul de imagine filmează aproape pe toată durata filmului din mână, având mișcări fluide și construind adesea succesiunea cadrelor prin panoramări și mișcări de urmărire. Acțiunea este construită pe mai multe planuri, conferind profunzime și, totodată, susținând puternic povestea, prin oferirea mai multor detalii.
Rareori se folosesc planuri strânse. Coborârea circulară a camerei de filmat din înălțime către pământ semnifică o trecere de la sacru la profan, de la imaginea ritualului scufundării în apă, de tradiție hindusă, la imaginea a doi tineri goi care se apropie unul de celălalt și se unesc într-o îmbrățișare. Kusturița surprinde în acea secvență imaginea ambivalentă a scurgerii vieții prin prezentarea alternativă a fericirii tinerilor Perhan și Azra și a tristeții bunicii Hatiza, martoră a procesului de maturizare al nepotului ei. Apreciez modul în care a ales Emir Kusturița compunerea cadrelor și felul în care se filmează, fluiditatea cu care directorul de imagine urmărește acțiunea și o decupează, transfocând în momentul în care vrea să ne facă atenți pe un subiect. Adrija Zafranovic utilizează montajul clasic, narrativ, în construirea firului narrativ. Înlănțuirea cadrelor redă povestea liniar, fără alte abateri. Iluminarea este preponderent difuză, rareori se folosesc corpuri de iluminat vizibile în cadru, pe timp de noapte, cum e firesc. Nu se dramatizează scenele prin lumină, ci mai degrabă se folosește o iluminare care să redea caracterul natural al unei atmosfere intime, firești. Umbrele sunt prezente în toate cadrele largi și semi-largi de noapte, construind spațialitate și profunzime în cadre. Nu se exagerează sau evidențiază chipurile personajelor prin lumină, lucru care am remarcat că asigură un sentiment și mai puternic de apartenență al protagonistului la mediul din care provine. O parte din cadre sunt iluminate cu lumini care imită focul, lumină caldă, focul făcut afară cu lemne fiind unul dintre nelipsitele simboluri care însoțesc comunitatea țiganilor. Majoritatea distribuției este formată din actori neprofesioniști țigani. Doi asistenți ai regizorului au vizitat comunitățile de romi de pe teritoriul Iugoslaviei și au făcut 3500 de fotografii cu 2000 de interpreți potențiali. 120 de romi au fost supuși unor audiții, fiind aleși în final, puțin peste 20, printre care Ljubica Adzovic, care o interpretează pe bunica Hatiza, Uslija Hasimovic, care îl interpretează pe unchiul Merzan, și Zabit Memedov, care este vecinul Zabit. Rolul protagonistului Perhan a fost încredințat tânărului Davor Dujmovic, care a apărut anterior în rolul Mirza din filmul Tata în călătorie de afaceri din 1985. Prima alegere a lui Kusturița pentru rolul lui Ahmed a fost actorul Dragan Nikolic, care a fost nevoit să-l refuze deoarece Alexander Petrovic îi oferise în același timp rolul Pavel Isakovic în filmul istoric Seobe din 1989. Rolul a fost oferit ulterior lui Bora Todorovic, un actor de teatru și film cunoscut în Iugoslavia. Unul dintre cele mai bune lucruri pe care acest film le are, cred că este interpretarea actorilor, iar la acest factor contribuie, desigur, interesul și munca regizorului în vederea cunoașterii acestei comunități cu care nu era familiarizat. Veridicitatea personajelor a stat în picioare până la finalul filmului. Nu a existat niciun moment în care să observ stângăcii în interpretare. Chipurile, înfățișarea actorilor contribuie semnificativ în conturarea personajelor. Privirea Ljubicăi Adzovic, bunica Ațiza, conține în ea un soi de înțelepciune, acceptare, suferință și înțelegerea a lucrurilor, exact ceea ce îi susține formidabil personajul. Davor Dujmovic are un aspect versatil, ceea ce ușurează transformarea lui. Secvența în care Perhan aleargă în șosete prin noroi, acoperit de un cerceaf alb, și cade, sau aceea în care este leșinat de la impactul loviturii cu bara și tărât prin noroi, sunt rezultatele unei foarte bune interpretări ale lui Davor. Actorul care îl interpretează pe Merzan, unchiul lui Perhan, reușește să facă un personaj memorabil în nebunia lui.
Actorul intră atât de puternic în pielea personajului, încât ai zice că e la fel și în viața reală. Comunitatea țigănească din Iugoslavia își exprimă sentimentele foarte direct și vorbește direct din inimă, ceea ce creează câteva momente foarte amuzante pe parcursul poveștii. Vedetele de film americane sunt idolatrizate pe scară largă și servesc drept subiecte ale viselor acestor oameni. Cineastul iugoslav a acordat o atenție deosebită mediului social în care se petrece acțiunea, prezentând maidane noroioase, case pitorești, personaje minore și animale de curte pe ritmurile melodiilor tradiționale cântate la acordeon. Transcendentul și vulgarul, prozaicul și poeticul sunt în perfect echilibru. Spațiul în care trăiesc țiganii pare atemporal și anacronic, ca urmare a faptului că știința și rațiunea continuă să fie dominate de credința în puterile supranaturale. Poate și din acest motiv, experiența adolescentului Perhan nu este una universală. Diferă de cea a altor tineri protagoniști din filmele americane și europene. Din punct de vedere cromatic, găsesc filmul foarte bine construit. Detaliile colorate regăsite uneori în fundal vin să echilibreze fumul gri, nuanța noroiului sau pe cea a dărăpânăturilor, căci în viața țiganilor se împletește tristețea cu bucuria ca într-o lege unanim înțeleasă de toți membrii comunității. Accente mici de culoare roșie se regăsesc uneori în mulțime, în vestimentație sau la caroseria mașinii lui Ahmed, însă nu la fel de intensă este culoarea ca cea folosită la basmaua pe care o poartă bunica și nici nu este folosită la alte personaje în cadrele în care apare ea. Semn care atrage atenția asupra Hatizei și care îi conferă greutate, căci bunica este precum o mamă pentru protagonist. În secvența în care Ahmed vine acasă la bătrână ca să-i mulțumească și aceștia stabilesc târgul care o are în centru pe Danira, aceasta poartă pe sub costumul alb o cămașă albă cu print. Foarte interesant este că în secvența următoare, când Ahmed vine iarăși la casa bunicii ca să-i preia pe copii, acesta are cămașa schimbată cu una de culoare roșie. Aici avem un cadru în care apare bătrâna alături de Ahmed, ambii purtând acest accent de culoare. E ca un fel de preluare a puterii, controlului și influenței pe care personajul le va exercita în viața lui Perhan, pentru că băiatul va rămâne de acum înainte sub protecția acestui bărbat. Ahmed va fi cel care îi va influența viața semnificativ de acum încolo. Din punct de vedere cromatic, mediul în care aterizează tânărul în mijlocul bandei din Italia este similar cu cel din care tocmai a plecat. Personajele poartă culori neutre, șterse, mici accente colorate se regăsesc la fel în fundal. Diferă stilul vestimentar al figurației de pe stradă, detaliu care ne situează din punct de vedere al spațiului în mediul italian. Ca în semn al puterii și al mușamalizării, escrocheriilor, anumite personaje au fost îmbrăcate la costum, acestea neavând însă și eleganța sau rafinamentul pe care un costum le impune. Peste cămașă, Ahmed poartă cu mândrie un lanț gros de aur, în semn al autorității pe care o exercită în cadrul grupului pe care îl conduce. Blănurile apar în film tot sub forma acestui ingredient și sunt nelipsite din familia lui Ahmed. În Time of the Gypsies sunt folosite foarte des animalele. Câini vagabonzi, cai, măgari, curcani, animale de pe lângă gospodăriile țiganilor, toate contribuind la redarea ambientului autentic țigănesc. Time of the Gypsies a avut premiera oficială în decembrie 1988 într-o sală de sport din Sarajevo, Iugoslavia, cu o capacitate mai mare de 5.000 de locuri. Proiecția filmului a fost precedată de un concert al unei fanfare de romi din Serbia. Publicul a întâmpinat filmul cu ovații în picioare.
Slobodan Milosevic, care era atunci președintele Ligii Comuniștilor din Serbia, a intervenit personal pentru ca premiera filmului la Belgrad să aibă loc într-o sală cât mai încăpătoare. Turneul s-a bucurat de un succes imens în rândul spectatorilor. Odată cu încheierea acestui turneu, filmul a început să fie difuzat în cinematografele din întreaga țară. Succesul filmului s-a repetat și cu prilejul următoarelor filme ale lui Kusturița, fiind vândute milioane de bilete atât pe piața internă cât și în țări precum Franța, Germania și Italia, și plasând filmele în topul celor mai de succes filme ale anului. Time of the Gypsies a avut parte la momentul lansării atât de reacții pozitive cât și de reacții negative din partea romilor cu privire la modul în care sunt prezentate cultura și condițiile lor de viață. Romii din Franța și din alte țări au criticat filmul pentru perpetuarea stereotipurilor sociale negative cu privire la etnia lor, în timp ce alți romi au considerat că filmul descrie în mod veridic condițiile lor grele de viață. Filmul lui Kusturița a contribuit fără îndoială la creșterea vizibilității acestui grup etnic și a popularizat problemele sociale ale comunității romilor din Iugoslavia. Succesul comercial al filmului se datorează, în opinia unor critici, atât mediului exotic și pitoresc prezentat, cât și muzicii lui Goran Bregovic. Kusturița a fost acuzat de o parte a jurnaliștilor că a preferat să prezinte într-un mod grotesc sărăcia și mizeria așezărilor locuite de romi, precum și implicarea romilor în grupările infracționale, și că a exploatat cu cinism tragedia populației rome, ignorând în mod deliberat cauzele sociale ale sărăciei ei. Unul din principalii critici a imaginii romilor din acest film a fost lingvistul american de origine romă, Ian Hancock, care i-a reproșat cineastului că nu a explicat de ce personaje ca Ahmed și Perhan sunt atrase în viața infracțională și de ce satul rom este atât de murdar. Este un mare păcat că, exploatând tragedia din zilele noastre a vieții romilor, el nu a folosit ocazia ca să își educe publicul cu privire la istoria adevărată a romilor, afirma acest domn. Filmul nu combate imaginea stereotipică a populației rome ca o colectivitate de mincinoși și hoți și, în plus, se încheie cu o scenă în care fiul în vârstă de 4 ani al lui Perhan fură monedele de aur puse pe ochii tatălui său și apoi fuge. Această scenă exprimă, potrivit profesorului Andrew Horton, cheia de supraviețuire a țiganilor, furtul și fuga. Țiganii sunt prezentați ca o comunitate care și-a pierdut libertatea, fiind forțați să se sedentarizeze și să se alfabetizeze pentru a fi mai ușor asimilați. În plus, metafora casei agățate, prezentă în titlul original al filmului și într-o secvență de pe la început, este un simbol al dezrădăcinării eterne a romilor. În anul 2007 a fost realizată o adaptare a filmului într-o operă punk care a fost reprezentată pe scenă, Opera Bastille din Paris, chiar de Kusturița, la invitația lui Gerard Mortier, directorul Operei Naționale din Paris. Drama acestui popor rătăcitor răzbate dincolo de tonurile poetice ale filmului și situațiile adesea burlești pe care le evocă. Odată cu trecerea timpului, Time of the Gypsies a devenit unul dintre cele mai cunoscute filme despre romi și l-a impus definitiv pe Kusturița în rândul marilor cineaști ai lumii. O odisee cinematografică care combină realitatea, basmele și legendele țiganilor cu imagini îmbătătoare, vizionare. Filmul sincer și compătimitor depășește portretizarea unui destin individual și descrie cu poezie și ironie reținută o călătorie de inițiere universală între tradiție, modernitate, între pierderea valorilor și amintirea nostalgică. Un amestec de fantezie, umor, tragedie și chiar calități documentare, realizat într-un stil narrativ, pictural, hipnotic și poate fi considerat o capodoperă modernă. Dacă aceasta ar fi o carte, aș spune că face parte din mișcarea realismului magic.
aportul supranaturalului, cum, de exemplu, Perhan are puteri telekinetice, mireasa plutitoare din film. Toate astea creează o atmosferă dramatică, dar palpabilă, care captivează privitorul. Dragilor, eu vă mulțumesc că ați urmărit acest material și vă aștept la următorul episod, care, vă promit, o să vă aducă un film cel puțin la fel de bun ca acesta. Și cum s-ar spune, abonați-vă, dați un like, distribuiți mai departe. Vă